Vă salut, dragi prieteni! Bine v-am găsit sau bine v-am regăsit pe unii dintre voi. Cei care ați intrat să vedeți acest video, bineînțeles ați intrat să vedeți descrierea pentru această mașină. Așa cum știți, eu nu fac vloguri pentru vizualizări, eu fac aceste videoclipuri strict informativ pentru ca omul să știe cât mai multe detalii despre mașină. Mașina de astăzi este un BMW Seria 5, un G30 din 2018, motor de 2.0, bineînțeles. Mașina are 157.000 de km în curând. Este din 2018, venită din Belgia, cumpărată de pe licitații, mai exact de pe ADESA. Bineînțeles, cât mai multe detalii o să vă spun în acest clip despre mașină. Și o să începem un pic cu interiorul, care vine cu ceasurile astea digitale, bineînțeles. Are navigația mare, Bluetooth și tot ce trebuie pe ea, nu mai are rost să mai spunem acum, că oricum vin pe majoritatea mașinilor. Așa cum vedeți, are și scaune încălzite. Scaunele interiorul este din piele, scaune sport, electrice, oglinzile și ele electrice cu senzor de avertizare de unghi mort. Așa cum se vede aici, vine și cu sistem audio Hi-Fi, vine cu lumini ambientale, avem și trapă, mașina vine și cu trapă. Interiorul se prezintă foarte bine, nu are rupturi, nu are defecte. Este o mașină întreținută, se prezintă foarte bine, nu prea ai ce să-i reproșezi. Defectele o să vi le arăt. La exterior are o zgârietură cam de 1 cm, să zic, 2 cm, ceva de genul ăsta. O să vă arăt imediat. Cam așa se prezintă la exterior. Aici are o mică zgârietură. Nu este foarte adâncă, probabil că iese la un polish sau ceva. În rest, mașina se prezintă excelent, merge foarte bine. O să facem un pic și un drive test, ca să zicem așa. Și aici mai are foarte puțin, dar la fel e destul de puțin vizibil. O să vă arăt și aici în spate un pic. Vedeți? Unii oameni vor ca să știe cât mai multe detalii despre mașină, să vadă că nu a fost lovită sau și accidente grave care se mai observă pe la îmbinările astea pe aici. O să deschidem un pic și la motor. Cam așa arată și aici, la motor. Foarte curat. Eu chiar nu i-am făcut absolut nimic la motor, adică gen așa a venit mașina.
cum vedeți, motorul este foarte curat. Acum nu știu eu să vă mă uit pe aici ca să vedeți că nu au fost gen farbele schimbate sau ceva. Sper că focusez bine aici. Nu mă pricep extraordinar de tare. Să vedeți și să verificați. Așa. Bineînțeles, are AdBlue mașina. Tocmai ce am completat, pentru că venise fără AdBlue, adică mai avea pentru 1000 de kilometri. Haideți să ne uităm un pic și la portbagaj aici. Da, nu pot să deschid aici, trebuie să bag ceva ascuțit să trag de asta în sus. Dar mașina nu are absolut niciun element revopsit și nicio urmă de accident. Eu am verificat-o și eu pe car vertical, vă dați seama, chiar dacă iau după adesa, tot trebuie să o verifici ca să fiu un pic liniștiți, ca să zic așa. Cam așa se prezintă. Geamurile astea negre sau muri, cum vreți să le ziceți, sunt din fabrică, nu le-am pus eu, așa vine mașina cu ea. Deci am văzut și am verificat-o pe dotăr și sunt geamuri de fabrică. Acum o să facem și un pic să mergem cu ea. Are și cameră, foarte mulți senzori, de asta de semne, care citește semnele sau nu știu ce exact, cum se cheamă. Pentru cei care văd clipul și poate nu vreți sau nu știu, vreți o altă mașină, să știți că eu aduc mașini inclusiv pe comandă și dacă vreți mă contactați, îmi lăsați un mesaj ori pe telefon, în anunțul de pe Autovit, ori aici pe YouTube la Repli, lăsați un mesaj acolo și o vă stau la dispoziție, vă spun exact care sunt costurile, transparent, fără niciun ascunziș, nu am nimic de ascuns. Nu are absolut niciun defect. Doar ce v-am arătat din defecte de nivel estetic la exterior, care nu sunt ceva, dar eu vi le arăt ca să știți exact despre ce e vorba, pentru că așa e cel mai bine și
Nu-mi place să umplu cu absolut niciun ascunziș, cu nimic. Orice detaliu aveți nevoie, am factura de la mașină unde sunt scriși kilometri, puteți să descărcați un raport pe cal vertical. Orice verificare vreți să facem, la orice oră din zi și din noapte, mergem și facem absolut ce credeți ca să fiți împăcați. Pentru că na, omul dă un ban sau poate vine de departe și trebuie să știe exact pentru ce vine. Mi se pare cel mai corect pentru un client să știe exact cu ce mașină stă de vorbă, ca să zic așa, și cu ce om, pentru că vă dați seama, și eu mă uit și la om când cumpăr, se vede din start cine are ceva de ascuns sau mai știu eu ce prostii din astea. Așadar, eu vă aștept să vedeți mașina dacă vă place și sunteți interesați. Și mai multe detalii vă aștept cu un telefon sau un mesaj cu ce vreți și ce întrebări aveți și eu vă aștept. N-am nimic de ascuns, ca să zic așa. Eu vă mulțumesc și vă aștept. La revedere!